frate, dar nu mai e. Dacă ai semnaliza, aș fi plecat dinainte, da. Așa e când avem durere în... Da. Pac, și-am schimbat a treia, mâncați aia și... Și bine era dacă semnalizai și tu. Am stat alături și te-am privit intens 2 ore și 5 minute. Da. Așa un pic fără semnal, dar merge. Ia uite. Bă, dacă el e șofer, cine sunt eu să-l mustr? Cine sunt eu să-l mustr? Semnalizează acum, ce? Băi, are asta o semnalizare, frate. Ia uite, abia să vede, frate. De asta zic. N-aveți, bă, grijă de mașinile deloc. Bă, vezi, mă, curge uleiul. A, lasă, da, drag, mai completez. Nu se repară, știi? Mai completez, dă, drag. Bă, la petrecerea de pieton s-a parcat, frate. Uite și pe ăștia, până în curbă, frate. Uite și pe ăsta. Rușine! Bă, ce aveți, mă, fraților? Cum dracu vă găsiți parcările astea? Nu pot să-mi dau seama. Ce-i mintea voastră, bă, tată? Nu fiu perfect, bă, tată, că nu n-am insinuat chestia asta niciodată și nici nu o să o fac vreodată. Adică am și zis-o de 100 de milioane de ori. Bă, nu sunt perfect, dar, băi, nici, nu știu, bă, exagerați. Da, nu știu de ce încă mai e ceva. Uite pe ăsta, de atâta locuri de parcare a ales avariile. Bă, cum să face, frate? Deci din atâtea locuri de parcare ăsta a ales avariile. Uite, ca să înțelegi. Uite câte locuri de parcare. Parcare goală. Ce fiară ești, mă, fier! Nu mai zic nimic. Da, cine dracu vede dacă ai parcat acolo? Dumnezeu, trebuie să ieși numai pe banda a 2 ca să vezi cine, dacă e cineva, mă. Bă, tu și mă enervează chestia asta. Că e magazinul pe colț. Mă doare pe mine în fund, mă. Eu trebuie să fiu în siguranță, eu. Mor eu din cauza ta, că ai tu marfă. Bă, un tren avem, bă, în toată Dobrogea asta și l-am prins eu. Cum, bă? Ce noroc poți să ai, frate? Ce noroc poți să ai, frate, să prinzi trenul? Un singur tren în toată Dobrogea asta. De aici am făcut o armata, tată. La jamarderie. A, nu, în spate. Aici e poliția de frontieră. Pe vremea când se făcea armata. Multă lume fugea, dar să știți că e o experiență foarte mișto. Bună seara, dragii mei. Ce va duce mama vouă la tențeță? Brânză, Nu, că avem străzi monumentale.
Bine ați venit pe aceste străzi monumentale. N-am să înțeleg niciodată plăcerea de a păstra aceste străzi monumentale. E o plăcere să mergi pe ele. Da, super, ia uite. Ia uite. Da, păi, am și o întrebare sau chiar mai multe. Pot să vă pun? Amice, ești idiot. Ia fi atent acum aici, cum semnalizăm noi. Pac, dreapta, bă mă, încă vă și ochii voștri, că au rămas toți praf. Ia uite, să miră toată lumea. Băi, ce semnalizări are, bă, motocicleta aia. Da. Ce vreau eu să vă întreb pe voi în seara asta? Opa. Ia uite, trece cu măturatul. Dar iarba nu o rupeți. Numai așa, cu puși, știi? Măturam eu la 14 ani. Ceva de gen. Da, mă. Deci, eu vreau să vă întreb următorul lucru. Da, sincer, acum, adică să-mi răspundeți sincer. Cât puteți voi de sincer. Sinceritatea e cea mai bună. E cea mai dureroasă, dar e cea mai bună. Fiți atenți aici. Următoarea întrebare. 2 puncte și cu liniuță de dialog de la capăt. Vreau să vă întreb o chestie. Înregistrează, mă, înregistrează. Dacă, că vorba aia, orașul e mic și vreau să vă întreb așa, dacă s-ar întâmpla, că vorba aia, toți suntem oameni, v-am zis, nimeni nu e perfect, toți greșim, vreau să vă întreb o chestie. Voi v-ați supăra, mă, de exemplu, dacă ați apărea pe un videoclip? De curiozitate întreb. Dar sincer să răspundeți. Da, mă, bă, frate, asta e, n-am semnalizat acolo. Sau n-am acordat pe rută. Am trecut pe roșu, frate, asta e, ce vrei, dă-mi în cap. Știi, ceva de gen. Bă, pe unde mă să intru și eu? Hai să mergem pe altă parte. Bă, da, fătu-ți musca, măticu. Te-ai găsit tu pe mine acum să mă vii tu să cu trompeta aia să mă sugi. Că nu, musca nu mușcă. Musca știu. Doamne, maica, Domnule. Da, mă, deci asta întreb și eu. V-ați supăra, mă, nu știu, v-ar deranja? Iar dacă se întâmplă să, bă, uite, mă, dau un exemplu, da? Te filmezi, nu știu, se întâmplă, că vă dați seama, nu vă urmăresc, nici nu știu ce mașină aveți sau ce motoare, ce numere, ce freze. Și frumos scrieți în coment, pac, băi, uite, vezi că la minutul ăla sunt eu. Că na, vorba aia, da, mă, au văzut deja, să zicem, 1000 de persoane, da? Dau un exemplu. Dar celelalte 20.000 nu o să vă mai vadă, deci într-un fel e ok. Băi, îmi spuneți, băi, uite așa, vreau să-mi blurez fața, numărul, nu știu, freza, da? Verigheta, să nu mi-o fure ceva. Și gata, știi? Se rezolvă. Dar întrebarea era dacă, asta așa a fost ca o mică paranteză, dar întrebarea era dacă v-ar deranja. Semnalizăm frumos, da, da. Da, da. Sigur, jandarmeria e cu noi. Dacă intru în el, mă bate. El dacă intră în mine zice, frate, asta e, te eram în misiune. Da. Așa fac ăștia. Te eram în misiune, frate, păi n-aveai lumini. Nu mi-arde becul.